Venirea primăverii este o sărbătoare a vieții și simbolizează învingerea soarelui și a luminii asupra frigului și întunericului în Moldova și în majoritatea țărilor balcanice. În prima zi de primăvară, găgăuzii, ca și alte popoare, sărbătoresc mărțișorul. În toată regiunea autonomă se organizează concerte și festivaluri Mărțișor Găgăuziada. Pe timpuri, găgăuzii, în mare parte, femeile și copiii, purtau la mână o ață din aceste două culori. De asemenea, o puneau și mieilor. Это было обязательно, оно и до сих пор сохраняется. Но мы у молдаван переняли сейчас мărțișor как украшение здесь. Cercetătorii care studiază cultura și istoria găgăuzilor susțin că sărbătoarea Mărțișor este un exemplu elocvent că reprezentanții acestei etnii sunt deschiși pentru a prelua experiența și tradițiile altor popoare, dar în același timp își păstrează identitatea. Для гăgăузов это больше всего праздник очищения. В этот день чистили в доме, выносили одежду, проветривали. În anul 2017, mărțișorul a fost inclus în lista UNESCO, fiind propus într-un dosar colectiv de către Bulgaria, Macedonia de Nord, Moldova și România.